Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Oana Șlemcă și vă invit să urmăriți emisiunea Carte de Identitate. Ne aflăm în librăria Alexandria de pe strada Universității a municipiului Suceava și le mulțumesc gazdelor noastre. Alături de mine se află astăzi senatorul AUR Mircea Dăneasa. Bună ziua și vă mulțumesc pentru că sunteți alături de noi. Bună ziua și dumneavoastră și tuturor prietenilor și neprietenilor care ne urmăresc acum. Haideți să intrăm repede așa în dialogul nostru. Care este numele dumneavoastră complet din cartea de identitate și cine l-a ales? E fix cel care se cunoaște. Dăneasă, Mircea sau invers. Ca să nu fie greu de pronunțat, se mai poate spune Mircea cel bătrân acum. Nici chiar așa. Ați avut vreodată o poreclă? Încă nu. Nici în copilărie? Nu. La Mircea nu se prea nimerea porecle și poreclele la noi erau legate de o modificare a numelui, a prenumelui. Așa, și nume de alint? Nici. Bine, bunica mai zicea Milciulică. Dumneavoastră sunteți originar din Hunedoara. Mai exact circumscris Țara Hațegului. Și mai exact, comuna Pui, cea mai mare comună din județul Hunedoara și în comuna Pui, cel mai mic sat al comunei, Hobița. Și cu toate că v-ați născut la țară, n-ați avut poreclă. E ceva deosebit. Hobița era un sat de oameni serioși și nu se jucau cu poreclele. Nu prea aveau oamenii porecle. Ce voiați să vă faceți când erați mic? Doctor. De ce? Doctor. În clasa întâi profesor de istorie, după aceea doctor. De ce? Da. Mi se părea că asta este lucru cel mai complex pe care îl poate face un om. Să afli ce este înăuntru omului. Îmi plăceau de mic mecanismele, mașinăriile. Tata era mecanic, desfăceam drujbe la tractoare, umblam și eu, învățam meșteșugul mecanicii de mic. Am crescut cu simțul acesta al percepției lucrurilor în mișcare, geometria în mișcare, știți? Mecanica este geometrie în mișcare, arhitectura e geometrie fixă și mie îmi plăcea geometria în mișcare. Aveați modele în familia dumneavoastră? Erau medici? Erau profesori? Nu. Modele care v-au inspirat? Nu, să nu. Vă gândiți? Tatăl meu aspirați? Era mecanic, bunicul meu avea moară și gater. Și totuși dumneavoastră vă gândeați să deveniți doctor sau profesor? Da, pentru că omul când este mic, adică copilul, se inspiră din ce vede, din ce înțelege în jur. Sunteți și sculptor. Și pictor. Și pictor. Și încă alte chestiuni. Așa, dar în primul rând profesor. Acum deja sunt pensionar. Așa. Din punctul acesta de vedere, din punct de vedere profesional, da, sunt pensionar. Totuși, de ce ați ales să... De ce v-ați îndreptat spre arte, spre sculptură, spre pictură? Bun, gata, am înțeles, e frumoasă întrebarea, îmi place. Celelalte nu o să vă placă, să știți. Celelalte întrebări. O să vă placă răspunsul dumneavoastră, asta e important. Când eram în școala generală, în clasa 5 a venit o pleiadă de profesori noi cu studii superioare, până atunci erau suplinitori și eu am avut șansa asta. Dirigintele meu era profesor de română, dar făcuse școală profesională, liceul la seral, facultatea la zi și avea 5 ani de facultate și mi-a băgat în cap că Michelangelo și Leonardo au fost cei mai mari oameni care au trăit pe această planetă. Și atunci eu eram premiantul, nu al clasei, al școlii. Și eu trebuie să fiu ca ăștia. Și așa mi-a intrat în cap că trebuie să fac și eu ce a făcut Michelangelo, ce a făcut Leonardo. Naivități copilărești. Dar am început să desenez, să fac desene, studii, ziceam eu, după Rembrandt, după toți mari pictori, pentru că, deși era o școală la sat, satul se numea Râul Bărbat și râul care trecea pe acolo, tot Râul Bărbat, și denumirea provine de la fratele lui Litovoi, care avea cetatea acolo și se numea Bărbat. Fratele Litovoi era voievodul țării Hațegului, Bărbat. Și localitatea, Râul Bărbat.
deși era o școală la sat, e școala în care a făcut carte și bunicul, construită de unguri. În aceeași școală am învățat și eu, dar era o clădire frumoasă. Ce au spus părinții dumneavoastră în momentul în care ați decis să mergeți pe drumul acesta, la artelor frumoase? Tata încă trăia, nu era foarte mulțumit ca eu, dar nici nu se gândea că o să fac artă, dar îi plăcea când vedea că desenez, că făceam pictură și în clasa 8-a decizia a venit așa, că așa s-a întâmplat. E mai lungă povestea. Da, și nu avem atât de mult timp la dispoziție ca să dezvoltăm. Emisiunea noastră nu are decât 25 de minute și îmi pare rău, acum putem să o fac un pic mai lungă. Nu, treceți la alea grele, treceți la dure. Care este lucrarea pe care o prețuiți cel mai mult dintre cele realizate de dumneavoastră? Bineînțeles că mă refer la lucrările de sculptură și pictură. Am un proiect care nu a fost pus în operă. A fost concurs, l-am câștigat, dar nu s-a materializat. Marea Unire și mai există unul, Genetica Neamului. Pur și simplu o replică la coloana lui Brâncuș. Eu am avut multe controverse cu Brâncuș, adică am, fără să vreau, mă izbeam de lucrările lui și tot involuntar apăreau replici. Coloana asta este o spirală și este coloana genetică. E o imagine a ceea ce numim noi ADN. Este o replică sau nu o interpretare? Nu, nici replică, nici interpretare. În mintea mea era Brâncuș, poftim. Aș fi făcut altfel, eu aș fi făcut altfel. Nu, Brâncuș, poftim, ce părere ai? Am înțeles. Dar și despre asta e necesar mult timp să povestim, dar există... Deci, practic, dumneavoastră prețuiți niște lucrări care nu s-au materializat și care n-au ajuns în fața publicului, pe care noi nu le-am văzut deocamdată. Poate sunt în atelierul dumneavoastră. Machete sau... Da. Le era mai ușor artiștilor înainte de 1989? Opa. Astăzi depind de licitații la primărie, de arta, o birocrație destul de stufoasă. Arta era mult mai bine cotată și nu doar cotată. Era o atenție dată culturii în bugetul țării, era un capitol clar pentru lucrări de for public. Lucrări monumentale de for public se făceau în fiecare an. Noi avem la Suceava pe Ștefan cel Mare, dar în fiecare județ au făcut nu doar una, mai multe. După 90, din întâmplare, s-au făcut imediat după 90 multe proaste și apoi din ce în ce mai rare. Bine că s-au făcut mai rare și bine că acum nu se mai fac lucrări de for public de mare anvergură, pentru că nu mai are cine să le facă. Marii maestri au plecat. Și nu mai sunt tineri care... Ba, sunt tineri, dar nu mai sunt maestri. Adică n-au ajuns la nivelul la care să proiecteze și să materializeze un astfel de proiect? Asta vreți să spuneți? Doamna Oana, vedeți ce se întâmplă, ce s-a întâmplat cu învățământul românesc și cu învățământul de artă, s-a întâmplat același lucru. O destructurare inadmisibilă. Deci nu aveți încredere în tinerii de ziua de astăzi care eu putea să facă? Eu am încredere în tineri. Nu am încredere în ce fac acești oameni, întrucât ei sunt prost structurați. Încă din tinerețe, când eram student, începuseră tendințele nu modernismului, postmodernismului. Și postmodernismul a destructurat mintea umană. De la postmodernism s-a ajuns la aceste chestiuni pe care acum noi trebuie să le catalogăm corect political, și corect political este fix inversul adevărului. Vorbește sculptorul, pensionarul, nu, profesorul, nu, sau omul, parlamentarul, omul, Mircea Dăneasă? Omul. Care este o ființă complexă. Și, pretind că am informație în domeniul ăsta. O să lansăm cândva în Suceava o carte interesantă, Corectitudinea politică, să vadă toți oamenii cam despre ce este vorba în spațiul în care noi trăim, de cine este acest spațiu monitorizat, guvernat, manipulat. Este o perspectivă a dumneavoastră sau unui număr mai mare de autori? Nu, este o viziune? Un grupaj.
din lucrări ale mai multor autori străini și doi români, dintre care doi îmi sunt și prieteni, pe ceilalți nu-i cunosc că sunt străini. Va fi lansat volumul anul acesta? A fost lansat pe data de 9 la Iași și o să-l lansăm și în Suceava. Am înțeles, deci a apărut deja. Vom discuta poate cu o altă ocazie despre acest volum. Sunteți autorul monumentului Bucovina în aripată din municipiul Suceava. Știți cum a fost botezată statuia de către suceveni? Știe toată lumea. Era imposibil să nu știu și eu. Înfluturată. Înfluturată, mă rog, așa. Bucovina înfluturată, la asta vă referiți, nu? Mai este o denumire. Ia spuneți-l să văd dacă îl știu. Tirbușonul. Ala a fost prima dată. Tirbușonul. Da, sigur că da, fiecare vede în realitate ce are el în el. Și n-am spus eu asta, a spus-o Platon. Și a spus-o Hegel, că noi nu cunoaștem realitatea, noi cunoaștem ce avem noi în noi din realitate. Și dacă eu am în mine tirbușoane, văd tirbușon în multe lucruri care... Poate seamănă, poate nu seamănă cu un tirbușon. Dar puteți să-mi spuneți dumneavoastră despre ce este vorba, adică cum vedeți dumneavoastră Bucovina în aripată? Am spus și îmi pare rău că nu mai există filmulețul de la dezvelire, pe YouTube nu l-am mai găsit, acolo am spus. Aceasta este viziunea mea despre martirul creștin, pentru că Bucovina în aripată nu se referă, am spus atunci, la o bunăstare visată sau la o exprimare a năzuințelor posibile sau imposibile, ci se referă la sacrificiul martirilor Bucovinei de Nord, care au murit sub zăpezile Siberiei, quasi uitați, ne luați în considerare, ne ignorați pur și simplu. Și dacă ne uităm, când spuneți un eveniment care a comemorat martirii Bucovinei de Nord, morți în Siberia. În Suceava? Pe vremea, da, în Suceava, în România, pe vremea socialismului nu se putea datorită relației cu Uniunea Sovietică, iar acum nu se poate datorită relațiilor cu Ucraina. De ce noi nu putem să avem poziția noastră vis-a-vis de situația românilor din Ucraina? Noi trebuie doar să acceptăm. Dar, domnule profesor, ordonați. Domnule parlamentar, domnule pensionar, noi avem opinia noastră cu privire la... publică, exprimată oficial în relațiile, există. În relațiile internaționale. Se vorbește foarte mult despre limba română în Ucraina. Despre... care e interzisă? Nu este interzisă. Aceasta este o dezinformare. Nu. E scoasă din școli. Am fost acolo, am discutat cu oamenii. Care oameni? Din Cernăuți. Vă referiți la predarea în limba română? Exact. Nu la limba română, nu este interzisă. Păi n-are cum să o interzic că cineva, poate nu m-am exprimat destul de limpede. Normal, nu poate să interzică cineva ce limbă vorbesc eu acasă. Dar în școli este foarte important. România are școli în limba maternă pentru fiecare naționalitate. Domnule profesor, în 2020 ați candidat din partea AUR la Senat. Până în anul 2020 dumneavoastră ați mai făcut politică? Da. În 89 am fost printre primii care au intrat în Consiliul Județean. Am fost ales atunci în, se numea Consiliul Oamenilor Liberi. Era PIM, erau câți mai mulți acolo. Și când am apărut și eu, zice, bine, ai venit, ești în Consiliu. Și m-au pus pe o listă și a trebuit să fac și eu ceva legat de, credeam noi că schimbăm lumea. Și n-ați schimbat lumea? Sau ați schimbat? Ba da, am schimbat-o, dar nu în bine. Și ați spus să vă mai dați o șansă în 2020? Și atunci am candidat pentru Senat pe lista Partidului Tineretului. Era un partid care se numea așa și a avut și un reprezentant în Parlament. Dar nu ați câștigat alegerile atunci? Nu, nu eu. Altul era reprezentantul. Nu, a intrat doar unul singur. Deci a fost o chestie... Da. V-ați așteptat la victoria din 2020? Știați că veți câștiga? Nu. Nu. Foarte sincer, mulțumesc frumos pentru acest răspuns. Cu ce gânduri ați intrat în politică? După ce ați aflat că ați câștigat mandatul? Ce v-ați propus să faceți?
Haideți să o luăm înainte de asta. De ce am intrat, trebuia să mă întrebați? Sau mă întreb dacă eu? Întrebați-vă dumneavoastră, vă rog. Presupun că m-ați întrebat și dau răspunsul. Eu am intrat pe listele Partidului Aur fără obligații electorale. Așa mi s-a spus. Fără obligații electorale dacă vreau să candidez pe liste. Și ce era... înseamnă fără obligații electorale? Să nu merg să fac campanie electorală, campanie, să nu vă întâlniți, nu erați obligați să vă întâlniți cu oamenii pe așa stradă, fost, da, să participați așa la așa a fost activități. Propunerea și despre asta iarăși putem discuta că a fost mai mult aici. Bineînțeles că am fost de câteva ori, când a venit George Simion la Suceava, am venit și eu la cetate, de vreo câteva ori am fost și am mai fost într-o emisiune, singura emisiune în care la Intermedia erau senatorii sau toți parlamentarii, cred că doar senatorii, organizată de domnișoara Biholar. Moderată, da. Moderată. La Mandachi Hotel sau la Imperium, nu știu ce, Mandachi era pe. Am înțeles, deci nu ați participat la activități electorale, la activități de promovare electorală? Am participat foarte puțin așa, dintr-o chestiune, dar nu era obligația mea de a participa la astea prin oferta care mi-au făcut. Și nu mi-ați răspuns la întrebare. Care? De ce ați candidat? Ați văzut ce frumos am confiscat întrebarea? Spuneți-mi, nu ar fi fost de prost gust să zic, bă, nu mă interesează. Adică oamenii mi-au făcut o ofertă din asta la care mi s-a părut că nu e frumos să refuzi. Și în final ați ajuns parlamentar, senator, cu tot ceea ce implică. Da. Nu? Da. Statutul acesta. Da. Ce gânduri ați adunat? Ca să revenim la întrebarea pe care chiar eu am gândit-o. Nu, nici nu pot să spun câte gânduri au apărut, câte idei. Pot să spun doar ce deziluzii sau ce frustrări am acumulat. Vă rog. Pe mine mă preocupa problemele teoretice legate de filozofia democrației, de societate încă din liceu. Învățam bine în școală. Nu prea aveam note de 9, cam 10 aveam. Și bineînțeles că m-am lovit și de aceste probleme, de sociologie, de științe. Pe vremea aceea făceam socialist științific și îl făceam după carte, cu note. Profesorii erau exigenți în anii 70-80. Știți probabil din auzite. Și era frumos să faci atunci școală. Am constatat câteva lucruri fără soluție. Dacă vreți, putem să lansăm un concurs public, pentru că le-am lansat și colegilor din AUR și le-am spus că dau premiu. Democrația are 3 boli incurabile. Este cantitativă. Democrația nu are instrument pentru controlul calității. Dacă 50 plus 1 plus N sunt sub nivelul mediu, este un mare risc. Deci nu știm, mergem cu ochii închiși pe majoritate. A doua boală incurabilă, am constatat-o inclusiv la AUR, democrația este centralistă. Ora exactă se dă undeva și se cam respectă. Din întâmplare sau nu știu, din întâmplare pe mine, cu mine s-a obișnuit că votez cum consider eu. În principal am votat linia partidului, că o discutam înainte de plenul Senatului, însă unele lucruri nu îmi cădeau sau îmi dădeau cu virgulă și atunci am început să votez cum îmi dicta mie conștiința sau rațiunea. La început mă lua liderul, iar ai votat invers, iar ți-ai făcut de cap. Și după aceea s-a obișnuit și îmi zâmbea. Nici nu mai încercau, nu? Să vă convingă, nu. Să vă schimbe opinia. Nu încercau să mă convingă, doar constatau. Deci, adică nu se făceau că nu observă. Deci, dumneavoastră sunteți acum dezamăgit de politică. Fără să mă fi lăsat cândva amăgit. Sunt nu dezamăgit. Nu am încredere. Care este cel mai mare eșec al dumneavoastră ca senator? Senator. Am făcut un proiect de lege în perioada
pandemiei, atunci era și criză, proiectul de lege spunea așa, se interzice vânzarea activelor strategice ale statului pe perioade de criză, întrucât atunci se vinde în pierdere. Proiectul nu a trecut, deși nu au existat argumente de combaterea lui. Dimpotrivă, l-am susținut, logica era atât de simplă și atât de clară încât nu trebuie să fii specialist să înțelegi că în criză vinzi în pierdere. Care este cea mai mare realizare a dumneavoastră în calitate de parlamentar? Ce ați reușit dumneavoastră să... Mai multe. Un exemplu. Inclusiv să urc în cireșul Senatului și să dau niște cireșe la copiii care erau pe jos. Dar n-am văzut în filmarea care a apărut în spațiul public copiii care erau păi lângă copăcei. Păi n-ați văzut toate filmările. Vă arăt eu filmarea. Cei de la Antena 3 au dat numai imaginile care le-au convenit lor. După aceea am discutat cu Vasile și nu mai știu cum îl cheamă operatorul, zic, haide-mă să facem o filmare ca lumea și uite, urc în cireș, tu filmezi. Să le amintim telespectatorilor noștri că dumneavoastră ați fost subiectul unei știri la un moment dat. Și predicatul. Senatorul Mircea Dăneasa de la Suceava s-a urcat într-un cireș din curtea Parlamentului și a cules cireșe și a ajuns în presă. Nu, eu nu la un moment dat, eu mă urcam mereu în cireșul ăla. Atunci v-au prins jurnaliștii. Nu m-au prins jurnaliștii. Cei de la supravegherea video da. A clădirii le-au dat pastila jurnaliștilor. Bă, uite, vă dau o pastilă, vă dăm o pastilă tare. E un senator, că era cireșul de la Senat. Puteți să faceți o emisiune șoc. Și ei au făcut întâi chestiunea doar pe vorbe și după aceea i-am chemat să o facă, dar nu am urcat în cireș, am făcut doar o tracțiune la bară cu Vasile și zic, tu poți? El zice, am făcut o tracțiune. Da. Zice, nu, la nu vârsta pot. De? Păi acum am 69, anul ăsta aveam 68. Acum 2 ani. 67. Da, că anul, și Vasile, anul, ce anul vârsta avea? Trecută, Vasile 30. Și Vasile n-a reușit să facă tracțiunea? Păi da, nu reușesc, că ăștia sunt băieți de ăștia crescut la, la oraș. Cum așa. Să fac? Cum să fac? Deci, revenind, motivul pentru care dumneavoastră v-ați urcat în cireș este că ați vrut să le dați fructe copiilor care erau... Asta am înțeles eu. Am filmarea ca să o vedeți, dar eu am urcat în cireș și să culeg cireșe. Le-am dat și la cei din la colegi, cireșe, pentru că oamenii rupeau crengile de jos. Măi, nu se rup crengile, urci în cireș și culegi cireșele, lași crengile. Pe sub cireș, în fiecare an, îți crengi rupte, că na. Și i-ați învățat cum se face? Doar le-am arătat, n-am putut să-i învăț. Erau stropite sau nu cireșile? Ultima întrebare pe tema aceasta. Nu, ăla n-a fost niciodată stropit. Da. Domnule senator, ați fost fotografiat de colegii din presa centrală stând cu ochii închiși sau pe scaunul de parlamentar. Poate fotografia și dormeam. Respectivă a fost interpretată în sensul că dumneavoastră ați ațipit sau ați adormit da. În timpul ședinței. Dumneavoastră cum o interpretați? La fel, că ați adormit. No, așa. Atunci, haideți să o luăm în ordine. Dacă a existat fotografia, a existat și ora la care a fost făcută? N-am știți la ce oră? Stați un pic. E foarte important. Vă rog. Dacă a fost făcută dimineața sau seara sau noaptea. A fost prima ședință a plenului, că, ca dovadă că era ședința plenului și că era prima, lângă mine era generalul Roman, care e deputat. Deci, un senator și un deputat nu pot să fie decât într-o ședință de plen. Prima ședință a plenului în care din oficiu s-a numit președinte de ședință cel mai vârstnic parlamentar. Era deputat Aur de Botoșani. Noi am spus așa, în cadrul grupului Aur, închis ședința înainte de alegeri. Ei vreau să facă atunci pe loc alegeri. Închis ședința, ești președinte, ai voie să închizi ședința. După ce s-au discutat problemele astea de introducere, de primă ședință, au vrut să facă alegeri. S-a propus. Președintele a spus,
Alegerile le vom face mâine, asta este ședința festivă, închidem ședința. Oh, scandal! Oh, oh. Și aurul s-a retras, așa a fost înțelegerea. Eram foarte curios, nu m-am retras, vreau să văd ce se întâmplă. Și a început o ședință furtunoasă pentru alegeri, aurul era plecat și la un moment dat a devenit obositor, apoi plictisitor. Și generalul Roman zice, măi, să nu cumva ațipim că ăștia ne filmează, ne fotografiază, lasă filmeze. Și bineînțeles că eu de mai multe ori țin capul plecat, mai închid ochii. Acum, nu o să spun dacă dormeam sau nu, vreau să spun doar atât, că informația a fost tendențioasă, deci în mod jurnalistic corect, trebuia să spună ora, contextul, da? La ședința în care s-a discutat, următoarea lege era în discuție și ăsta a dormit. Nu era atunci discuții despre legi. Erau discuții controverse. Deci nu ne spuneți dacă dormeați sau nu dormeați atunci. Dar stați puțin, e mult de discutat aici. Ne-ar trebui să facem un apel la cultură. În limba sanscrită sunt 20 de cuvinte care definesc stările între veghe și somn. În limba română sunt două, veghe și somn. Veghe și somn. Dacă ești cu ochii închiși, nu ești în veghe. Sau poate ești în veghe interioară. Pot spune mult, dar trebuie să facem un mic curs pentru asta. Aveți dispoziție acum sau altă dată? Eu am disponibilitate, dar nu acum, pentru că emisiunea aceasta lucrul are... Lucrul ăsta chiar este interesant de discutat și o să rezulte niște... Da, după ce a apărut fotografia în spațiul public, dumneavoastră ați explicat presei și mi-ați explicat și mie, pentru că atunci v-am contactat și eu. Ați fost foarte simpatică, da. Erați obosit, m-ați întrebat așa cu v-am multă întrebat. Condescendență sau chiar milă. Erați empatie. Empatie. Nu milă, niciodată, empatie. Milă e un sentiment creștin pozitiv. Da. V-am întrebat și dumneavoastră a spus că vă aflați în poziția Vishuddha Chakra. Nu poziția Vishuddha Chakra. Ia să vedem. Corectați-mă. Există 7 chakre. Eu am fost profesor de yoga. Acum nu mai sunt, că dacă aude lumea de yoga, s-ar putea să interpreteze că Grig Bivolaru nu a avut nicio treabă cu Grig Bivolaru, școala de yoga pe care am făcut-o eu. Mario Vasilescu era medic și a făcut un sistem de yoga adaptat pentru europeni. Mario Vasilescu era recunoscut de... Domnule profesor, nu predăm acum e mult, curs. Nu? Vă rog, păi tare atunci, mult. Întrebarea este complicată. Întrebarea mea este dacă vă mențineți răspunsul pe care l-ați dat atunci cu privire la Vishuddha Chakra. Răspunsul ăsta am spus că trebuie exemplificat pe înțelegerea oamenilor. Și atunci trecem mai departe? La o altă întrebare? Da, sigur, trebuie să explicăm, să vorbim despre chakra, despre meditație transcendentală, despre stările de veghe, stările de vis. Sunt multe stări. Domnule profesor, ce părere aveți despre familia tradițională? Păi eu sunt un creștin practicant, deci nu are rost să mă întrebați. Familia tradițională este singura familie reală, restul sunt surogate. În martie 2023, Presa Centrală a scris că ați transmis un mesaj de felicitări, atenție, doamnelor, da, domnișoarelor, soțiilor și amantelor, prietenilor. Aveți mulți prieteni cu amante? Și dacă aveți prieteni cu amante, sunt din rândul senatorilor? Haideți să rectificăm. Am spus, stimați colegi, e bine că v-ați felicitat soțiile, colegele, ați uitat amantele. A fost o chestie de ironie sau de Și a fost interpretată greșit sau nu a fost înțeles. Eu nu răspund de, n-am cum să răspund de felul cum interpretează presa care trage în anumite partide și susține alte partide. Cum vedeți politica după un mandat de senator? După un mandat de senator, chiar înainte de a-l termina. Mai aveți un pic. Da. Vreau să discutăm un concept nou care va schimba puțin ceea ce știe lumea despre politică. Politica, știți că este
a dobândit acel nume predicativ care începe cu litera C. Îl știți? Nu-l putem pronunța. Nu putem, că avem CNA. Și dacă n-am avea, nu e frumos cuvântul, cred că pe merit, pentru că nu este o chestiune de nișă, e o chestiune generalizată. Politica de la începuturile ei până astăzi a mers pe trei trepte energetice ale Universului. Egoism, invidie, ură. Asta a dus la dispariția unor civilizații statale și despre asta trebuie să discutăm câteva emisiuni. Deci nicio politică din istoria cunoscută a omenirii nu a avut un sens pozitiv. A avut întotdeauna același sens, malefic. Egoism, invidie, ură. De la ură încep războaiele. Egoism este doar când eu nu mai încap în pielea mea, dar dacă expandează pielea datorită egoismului, explodează pielea și egoismul expandează, mă interesează capra vecinului. Dacă asta este deja invidia. Dacă invidia expandează, nu sunt mulțumit să crape capra vecinului, vreau să-i dau vecinului să-i crape capul. Asta este ura și duce la război. De aici în jos începe împărăția infernului. Hristos a venit cu o nouă paradigmă care nici astăzi nu a fost pusă în practică socială, decât în zona restrânsă a bisericii creștine. Este în simetrie trei trepte de regenerare a Universului. Deci treptele de degenerare, egoism, invidie, ură și simetric opus sunt treptele de regenerare a Universului cosmic și uman. Generozitatea, empatia, ați zis de ea, sau iubirea, dusă până la sacrificiu. Pe cea mai înaltă treaptă, prima dată, a pus piciorul doar Iisus Hristos și după el Sfântul Ștefan, martirii și până în zilele noastre mai există martiri de grad mai mare sau mai mic. Asta nu mai este politică, dar asta, această paradigmă trebuie implementată în guvernanța de stat. Și asta este metapolitica. O să lansăm conceptul ăsta cândva. Vă invit la lansare. Ce planuri aveți pentru 2024? Veți mai candida sau vă retrageți din politică? Nu cred că vă retrageți, că aveți un concept teoretic pe care îl veți promova. Nu numai conceptul, am și instrumentul de punere în practică. Așa. Și despre asta se poate discuta, se poate explica, dar ele sunt scrise. Repet, ce veți face în 2024? Candidați sau nu? O să vedeți. Surpriză, nu? Da. Atunci așteptăm surpriza. Pe final, vă invit la o sesiune de întrebări scurte. Nu există varianta nu știu, nu răspund. Constantin Brâncuș sau Ion Irimescu? La Fălticeni, Ion Irimescu. Pe Mapamont, Constantin Brâncuș. Viorica Dăncilă sau Elena Udrea? Viorica Dăncilă, totuși. Cu condescendență. Statuia lui Dragoș Vodă de la Câmpul Lung Moldovenesc sau cea lui Bogdan Vodă de la Rădăuți? Cea de la Câmpul Lung Moldovenesc, Dragoș Vodă, e făcut de Ion Jalea. Cea de la Rădăuți a fost restaurată într-un mod neprofesional, dar chiar nerestaurată, comparația este ușor de făcut. Aur sau bronz? Platină. Vara sau iarna? Mie îmi place iarna. Mare sau munte? Mie îmi place muntele. Cărți sau filme? Eu am fost învățat cu cărțile. Piață sau hipermarket? Piață. Piața cu produse tradiționale, că există pe piață și produse din hipermarket. Ciocolată sau înghețată? Ciocolată bio. Câine sau pisică? Câine de vânătoare. Vin sau bere? Acum că vin americanii, vin. Concediile în țară sau în străinătate? Concediile în atelier. În atelier. Domnule profesor, domnule senator, vă mulțumesc foarte mult pentru dialogul acesta. Emisiunea noastră a ajuns la final. Cu drag.
Doamnelor și domnilor, emisiunea a ajuns la final, așa cum vă spuneam. Eu sunt Oana Șlemco și vă mulțumesc pentru atenție.